cea mai bună așteptare, deci sunt convinsă că totul va fi foarte bine. Deci n-am avut niciodată dezamăgiri, întotdeauna mă așez pe scaun și Răzvan face doar ce dorește el la părul meu. Și e foarte bine. Senzațional, deci este o experiență fantastică. Nu m-am gândit niciodată că voi arăta așa într-o bună zi, atât de transformată. Am să mă hrănesc mult timp din toată experiența de astăzi.